și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Înainte de a începe acest videoclip, jucători considerați urmașii lui Lionel Messi, dar aceștia au eșuat. Te rog frumos să te abonezi la canalul meu pentru că până la final de an vreau să ne îndeplinim obiectivul să facem 10.000 de abonați. O să am și un videoclip special pentru 10.000 de abonați, dar asta numai dacă mă ajutați să ne atingem pragul. Mai avem nevoie de exact 200 de abonați pentru a ne îndeplini și acest obiectiv. Iată că în videoclipul de astăzi vom discuta despre ce jucători considerați urmașii lui Lionel Messi au eșuat, deși aceștia au fost la aproape cele mai înalte nivele din carieră, dar din cauza problemelor medicale sau din cauza că nu s-au adaptat stilului de joc, nu au reușit să-i calce pe urmele lui Lionel Messi, ceea ce în momentul de față este imposibil ca să mai avem astfel de jucători. Primul jucător considerat urmașul lui Messi este Martin Odegaard. La vârsta de numai 16 ani era considerat un fenomen al fotbalului, însă începutul carierei sale la Real Madrid a fost foarte dificilă, deși actualmente este un jucător valoros, nu a ajuns la nivelul lui Messi, nu a putut să-i calce pe urme. Acesta este în prezent la Arsenal, formația londoneză din Premier League. Pe locul 2 îl avem pe Marco Marin, supranumit Messi, germanul a avut dificultăți în adaptarea stilului de joc din Premier League și alte ligi. El a fost considerat ca fiind urmașul lui Messi, dar iată că și acesta a eșuat de a fi urmașul lui Messi. Gerard Deulofeu, crescut în La Masia, în Academia celor la FC Barcelona, a arătat foarte multe promisiuni, dar nu a reușit să se impună. A fost o perlă pentru un moment dat pentru clubul celor din Spania, pentru Barcelona. A fost considerată o perlă foarte importantă și de succes. Iată că Gerard Deulofeu a eșuat și nu a putut să ajungă nici măcar la echipa mare. Pe locul 4 îl avem pe nimeni altul decât Ansu Fati, puștiul iberic care făcea furori în sezoanele trecute la Barcelona. Iată că a debutat la prima echipa Barcelonei la vârsta de numai 16 ani. A impresionat prin talentul său și a fost considerat ca fiind urmașul lui Lionel Messi. După ce a plecat Lionel Messi, știm cu toții că numărul 10 a fost cedat lui Ansu Fati, el fiind considerat urmașul lui Leo și noua perlă a Barcelonei. Însă Barcelona sperea să obțină sume importante dintr-un transfer al lui Ansu Fati. El a fost împrumutat și la Brighton în Premier League, dar acesta s-a reîntors din nou la Barcelona și din unele surse formația din Catalunia l-a pus pe lista neagră pe Ansu Fati, deși era considerat urmașul lui Messi, însă problemele medicale nu i-au dat pace și acesta a eșuat. Bojan Kric, un talent uriaș de la Barcelona, dar presiunea, lipsa de consistența a lui l-a împiedicat să atingă potențialul său maxim. De asemenea, îl mai avem și pe tânărul Youssef Demir. Știm cu toții că este supranumit Messi din Austria. A fost împrumutat la clubul din Catalunia, la Barcelona, dar nu a reușit să impresioneze încât să-și câștige postul de titular sau măcar să fie achiziționat definitiv de gruparea din Spania, mai exact Barcelona. Îl avem și pe Takefusa Kubo, supranumit Messi al Japonei, supranumit de japonezi. Takefusa Kubo a fost în atenția celor la Barça și Real Madrid, deși are momente bune în carieră, destul de apreciate. Iată că acesta nu a reușit să ajungă la nivelul mult așteptat de către toți. Era supranumit urmașul lui Messi, acest japonez, dar iată că a